priviți și voi câtă creativitate pe băiatul ăsta acolo. Deci, nu m-aș fi gândit niciodată să dau gaură în cărămida aia ca să fac o margine acolo sus, să trag sârme, să... Deci, e ceva interesant. Mă rog, cred că putea să o facă și din altceva, nu neapărat din cărămidă, că se cam chinuie acolo. Sau putea să, ca să nu mai stea să bată cuie în pereți, că dacă vedeți, o să bată cuie în perete, o să bată un cui în perete acolo să țină cărămida, putea să vină frumos cu niște lemn cu care era ținut de jos și să pună cărămida peste el și cred că se lipea. Și legat, bineînțeles, cu sârmă, ca să nu se usuce cumva să cadă de acolo. Dar cred că rezultatul final cred că e chiar interesant. Nu cred că depune atâta muncă degeaba acolo. Gândiți-vă câte cărămizi de ale pune, uitați-vă cât durează să pui o cărămidă, dar să pui de jur împrejur. Dar cred că o să iasă ceva foarte interesant. Voi ce părere aveți? Ați mai văzut așa ceva până acum? E ok?